Șeful, dar ce faceți? Ce faceți? Dar pentru ce? Se permite este sau nu se permite? Ia să vă prezentați, vă rog. Acum așa să mă prezint, o secundă. Vedeți cum vorbesc la telefon sau nu? Văd că Da, rupeți. veți rupeți că vorbiți la telefon. O secundă și mă prezint. Vorbesc la telefon. Aha. Hai, sună și... Bună seara. Vezi, dacă se permite aici, ghini, dacă nu, nu. Îmi spui, nu? Apoi, și ha. Da, bună seara. Mă știu ofițer de investigație. Mai scurt, vă explic care e situația. Eu am sunat să mă mai clarific o dată. Nouă ne s-a spus, ne-am fost la institutar și ne s-a spus că în stațiile de trolebuz, dar nu s-a dat nici o. Ascultați-mă până la urmă, eu înțeleg despre ce ați arătat am. Am sunat am și ne s-a spus. Am înțeles că este să permit. Am concretizat, vedeți că m-am oprit de rup. Am concretizat odată, pentru că nouă ne s-a spus, eu nu personal, eu nu am cunoscut că ea este, nu s-a dat indicație dacă anume pe este să permit sau nu. Și acum ne s-a spus, dacă se permit, eu mă opresc și nu am nici obstacol. Credeți că ar fi corect, așa cu o recomandare, că ați coordonat subiectul ăsta? Păi e corect. Trebuie de rupt corect. sau nu? Și după azi Nu.